Hei lume, dacă mă întrebați ce fac eu aici, așa, ne jucăm Spider-Man. După cum vedeți, eu mă bat cu Venom, sau cum îl cheamă. Spider-Man, da. Așa. Deci ce trebuie să dau? Trebuie să dau în gură. Pe space, ce fac pe space? A, da, îi dau în gură, nu cautul. Și eu uite ce repede iau din viață. Hai de capul meu, unde trebuie să mă duc? Stai puțin că cred că e cam tare. Nu știu, stai puțin. Options, setting. Haideți pe ce trebuie să apăs. Click, ha. Am apăsat așa iurea pe mouse și bine. Haide prost, uite și fraierii. Hai în electricitate, frate. Ați văzut cum trebuie să-l omorâm? Îl ducem în electricitate. Oh, ce-am dat. Da. Headshot. Săracul de el. Ce? I need it. It's not done. Give it back. It's really not done. Give it back. Take a swinging around in my nerd clothes. Asta cred că e Mary sau cum o cheamă, Berry. Just have to finish stitching up a hole in the butt. Hopa. And I'll give it back to you. I can explain the hole in the butt, by the way. Please don't. Come by the place in about half an hour and I'll have it ready for you. All right. Mamă, ce merge gura la el. Home and grab my web shooters. Bă, ce merge gura la el. Time for a little workout. Așa, suntem cei mai tare. Vă cam... urmă ce-am scăpat de la școală. Bineînțeles, așa... Let's start with some wall crawling. Oh, ce tare! To space hold. Just a little jump up here. Știu cum vreau să zici. Jump and then jump again. Sure it breaks Și the laws of chiu ce... physics, but so do most things I do. It's me, the amazing jumping man. Amazing, dar ce prost mi-s, bă. The spectacular leaping dude. Spider-Man. Sorgă pe pereți și pe skyheads. El este Spider-Man. Da, trebuie să mergem la un sacrificiu. Dacă ați auzit o ușă, o de tagă care trebuie să plimbă și nu știu ce caută. Click left, bun. Ce left, mă, că nu-mi dă nici canci. Ăla-i. Click home ring. Ce fac pe... ăsta. Q, boss. Ce fac pe Q? Dau în gură, ha. Am un pic de lag, văd că... Yeah, that works better if I hold on to the web. Ui, auzi. Nigger. Bun, așa. Hai, mă. Nu cred că o să mai las chestiile astea așa. Dau direct. N-are să prelungesc atâta videoclipul. Și bun, ce trebuie să facem? Click left sau ce trebuie? Băi, apăs bine sau? Băi, ăsta-i. Ăsta-i. Bă, pe ce trebuie să apăs, bă? Ăla-i. He, fraiere, te-am omorât. Am văzut faza asta pe videoclipul, ce-mi place. N-o caut. Totuși partea asta am lăsat-o că fiindcă îmi place. Hopa, ce cu voi aici? Ce cu voi, mă? Ce cu tine, mă, și cu tine? Ce? Ce schemă. M-am jucat Spider-Man-ul ăsta, dar nu pe calculator, ci pe Xbox. Pe Xbox e mult mai ușor. Hai, da, fă, du-ce.
Da. Da. It's that kind of Hai, quality dat, human că nu mi-e frică. interaction Uite that pe ăla makes cu it all pistol, bă. Bă, cu dumneavoastră ce faceți, bă? More of you. Băi, nu ți-i du afară, bă. Hopa. Nu mă lași, atunci las că e tu. Pa! I need to get home. Sunt cel mai tare. Da. Și cred că și aici așa închei cu episodul de astăzi. Nu uitați să apăsați butonul de like, share, subscribe. V-am salutat!